În Europa Occidentală, săpunul s-a folosit pentru igiena personală din perioada în care celții locuiau în Galia, vă dați seama când? Și era obținut săpunul din cenușă de stejar sau frunze de săpunel. Da, și grăsimea animală, mai ales de porc, mistreț. Da. Până la urmă, un astfel de săpun servea și ca unguient pentru păr, colorându-l în nuanță blond roșcat. Eu îmi dau seama. Păi cu ce se spălau bătrânii la noi pe vremuri? Cu ce? Cu funingine! Vezi aici și aici era ceva vorba de funingine, e, de stejar? E normal. Hai să aflăm mai mult. Multe dintre săpunurile existente pe piață, inclusiv cele lichide, din cauza diverselor substanțe chimice pe care le conțin, fac pielea să devină mai fragilă. O alternativă sănătoasă sunt produsele artizanale, care au în componență doar 3 ingrediente: uleiuri vegetale, sare și apă. Sunt săpunuri parfumate, perete de săpunuri îmbogățite cu unt de shea și ulei de argan, care oferă o hidratare deosebită mâinilor și după spălare nu mai simți necesitatea de a pune și cremă. Pe lângă aromele obișnuite de vanilie, levănțică, ulei de măsline, am descoperit și săpunuri mai deosebite, cum ar fi cele cu miros de vin roșu și cu particule de struguri sau cu esență de rozmarin, nucă de Brazilia, dovleac și lemn de agar, acesta fiind cel mai scump lemn din lume. Săpunurile artizanale pot fi utilizate atât pentru îngrijirea feței și igiena corpului, cât și pentru sarcinile menajere. Fiind îmbogățit cu ulei de măsline, respectiv vitamina E pentru corp, tot corpul, cât și pentru a spăla vasele, pentru a face detergent și a spăla hainele, pentru a spăla suprafețe din casă, în dozaj necesar este potrivit. Detergentul obținut dintr-un săpun artizanal nu conține chimicale și este hipoalergen. Din ingrediente naturale este preparat și săpunul cu carbon activ, presat la rece, folosit încă de secole pentru curățarea tenului, dar și pentru aranjarea uniformă a bărbiei. Săpunul cu carbon activ este creat printr-o metodă la rece. Este o metodă deosebită decât majoritatea săpunurilor sunt create, pentru că nu se încălzește la o temperatură mai mare de 40 de grade, respectiv toate vitaminele și nutrienții din uleiurile conținute în săpun rămân în totalitate, la 100%. Curăță porii, scoate toxinele din pielea noastră, poate fi folosit și ca o mască pentru față, o dată, două ori pe săptămână. Iar un produs natural trebuie să fie și împachetat în materiale prietenoase cu mediul. Că nu sunt ambalate, milităm pentru a folosi cât mai puțin plastic posibil, în afară de grija pentru noi, să avem grijă și de mediul în care trăim.